Hai că acum trebuie să dau drumul la videoclip, că râd și e foarte, foarte funny. De ce vedem imediat următoarea parte din seria de părți pierdute. Dar căutam poze și sunt panoramă rău pozele. Hai să vă arăt niște poze din turneul la care ne uităm. În 2022 ne mergem în trecut acum aproape 4 ani de zile. În aprilie 2022, hai să fac imaginea mică ca să se vadă ecranul și sper că se vede. Deci astea sunt pozele, vai de capul meu. Pe 20 aprilie eram cu un tovarăș de-al meu, Robert. Mamă, și ce dinți galbene. Băi, eram îmbrăcat la sacou, la cravată, cu vărămi și cu Robert. Mamă, și ce am făcut și semn de like. Eram în cămașă aici, cu punul, deci panorama, bă, ce față aveam. Aici, serios, am făcut și el, vărămi se făcea cu pumnii așa că ne bate și Robert cu ochii închiși. Vai de capul meu. Și aici râdeam, aia am pus o poză pe Instagram. Trebuia să pun o poză cu pantofii, de exemplu asta. Să o măresc, ea merge mărită? Mamă, ia uite cum arăt, frate, și ce pantofi și cum arătam. Așa arătam eu la turneu și gen, noi, noi ca să înțelegeți, noi am mers să facem poze și în timpul liber mai jucam și noi un pic de șah. Cam asta, mai mișcam lemnele. Uite, astea sunt mai ok când sunt fotogenic, nici nu mai știu ce am făcut. Robert, ok, asta nu să arăt pozele lui Robert prea mult. Ok, și asta e de la facultate. Gata, gata, prea multe amintiri, prea multe dezvăluiri. Hai să trecem direct la partidă, hai să vedem despre ce e vorba. În 2022, de ce apare în mai? Ah, și pozele în aprilie. Foarte ciudat. De ce apar pozele în aprilie aici? Aprilie 2000, 20 aprilie, stai așa. Mai 2022 și aici, 30 aprilie, mă scuzați. 30 aprilie și 1 mai, da. Că atunci s-au făcut. Ok. Deci 2 zile. Ok, în regulă, nicio problemă, nicio problemă. Hai să vedem cum a fost partida. În runda a 7 am jucat împotriva unui jucător foarte, foarte puternic care are titlul de maestru internațional, Gimpu Samuel Timotei. Are el o 2400, aproximativ, cred că poate a mai scăzut un pic, dar a atins și 2450 la așa clasic. Numai, încă n-a ajuns la 2500, dar foarte bun jucător, foarte tare și îmi place că se pregătește, e umil și super de treabă. Îmi place că are și tricou cu Luka Doncic, doar că e când era la Texas, San Antonio sau ceva, nu mai știu. În fine, hai să vedem, eu sunt cu negrele și aveam emoții și e diferență de el undeva la 400 de puncte, minim 400 de puncte. Mi-a jucat T4, C5, hai să vedem cum îi țin piept. Cal F3, deci apărare siciliană cu un joc de obicei, pion la D4, deschide centru, joacă siciliana deschisă și pion la E6, incredibil joc Scheveningen, pentru că eu știu foarte multe idei în mai multe siciliane care se intertranspun și ariciu și structuri de pion și n-am probleme, efectiv, n-am probleme, joacă G4. Am fost un pic surprins, dar mă așteptam pe de altă parte și știam că joc H6, turn G1, cunoșteam un pic varianta, cal C6 de la Kasparov, din cărțile lui Kasparov, deci îmi place să joc tăios. Care e ideea? În primul rând, albul când joacă G4 vrea să vină pion la G5, pur și simplu să atace calul. E destul de straightforward. Când vii pion la H6, îl împiedici. Dacă vine acum, o să bat cu pionul și se bate cu nebunul, măcar calul meu rămâne aici, că aici vreau să stea, că e important să stea acolo. Și când joacă turn G1, practic pregătește pion la H4 și pion la G5, că nu mai are tura legată pe coloana H pe aceeași coloană cu tura mea. Ca la C6 scot piesele, pion la H4, exact ce am zis, și acum pion la H5. Nu știu dacă e cea mai bună mutare, m-am gândit ceva vreme pentru mutarea asta. În fine, pion la G5, eu am zis că am jucat ok și nebune 2 și aici m-am decis eu să sacrific un pion, chiar să-l invit să ia pionul, nebune 7, pentru că după aia o să obțin ceva idei. Bine, nu poate să ia imediat, pentru că ia târnă calul. Deci nu poate să bată, poate să bată cu tura, dar am compensație. Că pot să bat și pierd de tura campion la E5. Și atac și dama și tura. Deci cam asta e șmecheria. Practic am zis să joc tactic. Aș juca cal B3, putea de asemenea să și bată, dar practic asta îmi dorește și acum să încerce să ia pionul și poate să ia cu dama, de exemplu, dar nu mă interesează, sincer, pot să împing și D5, pot să joc și turn B8, pot să joc și nebun așa, să eu zic că negru are o poziție bunicică. Mai ales că are și slăbiciune aici, nu poate să împingă prea curând pion la
pion la G6 sau ar putea, dar nu e cine știe ce, pot să joc F6, pot să-mi pic și E5 și D4, că deschid nebunul, am perechea de nebun, negru are compensație enormă. Deci de asta nu a luat pionul încă și acum am jucat A6, încă îl invit și l-a luat până la urmă. Și pion la D5, direct, nu stăm la discuții. Nu stăm deloc la discuții. Dacă bate, o să bat, îi atac dama și după aia joc pion la D4, o să-i atac calul cu inițiativa. Sacrific un pion pentru perechea de nebun, inițiativă, regele e în centru și vreau să-l atac, vreau să-l omor, vreau să iau pe pâine, vreau să mănânc pe pâine un maestru în partida asta. Nu știu dacă înțelege. Pion la H5, să dea drumul la atacul pe flancul regelui, dar e inutil. Pion la D4 deja, aici negru începe să stea mai bine. Pion la D4 îi atac calul. Cal B1, că nu prea are unde să se ducă. Dacă se duce cal la 4, nu am B5 și prin calul. Mă rog, are cal C5. Dar ceva de genul. Și B5 e bună și ai multe mutări. Poți să joc pion la E5, să-i atac dama. Deci ai multe mutări cu negru. Am centru puternic. Pentru un sacrificiu de pion, eu zic că am compensație enormă. Plus că așa astea sunt slăbiciuni. Poate mă duc să-i atac și regele și caii. Eu zic că negru stă foarte bine aici. Și se și dovedește aici, negru are avantaj. Și am jucat până și pion la D3, dar trebuia să joc probabil mai așezat cu pion la E5. Am analizat un pic partida la momentul respectiv. După dama F3 nebune, E6, asta de engine turn C8. Deci observați, dezvoltare, mult nebun odată, tura odată, pion la H6 să mă spargă, dar pion la G6, așa trebuia să joc, analiză. Și rocada mică, incredibil, și rege H8 și n-are nimic aici. Cal C1 și cal D3, dar nu mă interesează, pot să bat calul sau ceva, sau să joc și cal B4, foarte tare, că dacă joacă cal D3 o să iau, da, o să bat, sau mai am și alte mutări. Cred că iau de... pot să bat pe C2, da, că uite, că am venit și asta, bat pe C2, bat cu tura înapoi și mă apuci de pistoi, de troi. În fine, deci asta e analiza, așa trebuia să joc. Dar am împins pion la D3 incredibil, ia uite cum mă duc, bă, joc împotriva unui maestru internațional, bă, oameni buni. Gimpu, marele Gimpu Samuel Timotei. Păcat că n-am șapca acum, o am, dar n-am scos-o ca să, nu mă dau mare. În fine, vreau să filmez videoclipul zilnic. Cale 5 m-am dus să atac dama. Hai, gata cu trâncăneala. Și am mai sacrificat un pion. Am dat sacrificiu pentru al doilea pion. Dar care e ideea? Care e șmecherea? Că eliberez câmpul pentru cal și joc cal la D3. Ideea e că nu poate să bată cu dama. Ca în cal F3. Da? Royal Fork. Furculița regală și pe tură. Nom, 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 nom. Nom, nom, nom. Furculița. Ham, ham, ham. Dacă bate cu nebunul ceea ce a și făcut, o să-i pice pionul. Dacă bătea cu unul din cai, ce făceam? Cred că tot ca la D3 jucam. Sau mai am și altceva mai bun? Nu, pregăteam nebunia la G5. Uite, când a venit cu pionul aici, am zis că e și împiedic nebunul să iasă. Deci dacă îl bătea cu calul, nebunia la G5. Și după aia, imediat mi-am activat nebunul. Am venit cal de 3, oricum o să joc cal de 3. Negru stă bine aici. Deci voi puteți să observați cum joc eu, care e stilul meu foarte agresiv, foarte la inițiativă, îmi place de la Kasparov. A bătut cu nebunul cal de 3 și după aia să iau, am jucat direct pion la E5, am zis că pionul ăsta pot să-l iau oricum și acum am jucat pion la E5, incredibil, vreau să joc nebun H3, să-l fac praf, bă, pe un maestru internațional, adică dacă el joacă să se apere, aici, damă C2, nebun H3, probabil, bine, probabil că am și mai multe mutări și pot să joc și tură ea sau ce mai am și alte chestii șmechere. Că trebuie să-mi apăr calul. Ok. Și atunci ce? Bat direct. Turnează la H5, după aia poate nebun H3. Deci cam asta era chestia. Dar am jucat pion la E5 și acum dama F3 ca să se apere. Și am luat, anul întâi am jucat A5. Uite, bă, nici măcar nu i-am luat pionul. Bă, foarte la inițiativă am jucat. Pion la A5, foarte tare. Nebun E6 acum, H6. Pion la G6. Parcă îmi zicea după partidă că cred că puteam să joc și rege F8 sau pion la G la H6. Cred că mi-a zis după partidă că puteam să joc Gimpu. Dar mi-a fost frică să-i deschid tura. Sincer, dar nu are nimic aici, efectiv. Nu știu ce fac mai departe. Uh, Mă duc să-i atac calul sau ce joc? Turn C8. Wow, turn C8. Păi și la cal B la D2, cred că aici joc asta. Nu? Sau mă duc să-i atac calul, ce fac? Mă duc să iau pionul. Ideea e, eu la un moment dat, hai să vedem partida, deci n-am jucat asta, am jucat pion la G6 și nasol că îi lași structura de pion, dar am zis că poate măcar țin presiune, dar e urât, era mai bine să bat, chiar dacă îi deschideam tura, pentru că, pur și simplu că după aia ăsta e mai mult o slăbiciune.
că l-apără doar nebunul și deschid nebunul meu. Cred că mai mult ăsta e motiv, că deschid nebunul și într-un fel deschid și dama. Da, mi-a fost un pic frică și de tura asta, să nu vină tura la G7, la asta mă gândeam, tura la G7 mă atacă pe aici, dar mi-a fost frică de fantome. În fine, pion la G6, turn G3, A4 și aici am bătut calea la B2, foarte tare am jucat ca să-i țin imobilizat și calul să nu poată să vină aici. Rege G2 se duce cu rege și aici m-am speriat într-un fel pentru că am zis, bă, atacul meu pierde, dar trebuia să joc poate chiar damă de 3. Nu știu de ce n-am jucat asta. Acum, la prima vedere am văzut asta. Eu când am analizat rocada, H7, bine, am analizat după partidă, dar în fine, nu mi-a trecut prin cap deloc să fac rocada. Am zis că eu stau cu regele în centru, că dacă fac rocada, dă pionul și după aia vine cu piesele pe coloana H. Bă, iarăși mi-a fost frică de fantome pentru că n-are pe unde să vină. Efectiv, câmpurile astea sunt luate. Și unde vii cu tura? Bă, dacă... Mamă, ce prost am fost. Că o să vezi că am pierdut partida, am venit cu calul înapoi pe D3 și nu e bine să vin înapoi cu calul pe D3, pentru că calul pe B2 ținea foarte important pionul, să nu vină cu pionul în față, să nu scoată calul, că am două bătăi aici. Bă, prost. După aia am început să joc foarte, foarte prost. Rege G1, că bine, am jucat cal de 3 ca să-i ameninț asta după aia, poate, ia uite, incredibil, el pur și simplu dă pionul. Nu-i pasă. Adică pot să iau, dar care e șmecheria? Îmi bate sau joacă cal C3. Și am făcut asta mai târziu. Da, pentru că după aia nu-mi place că se dezvoltă, apucă cal de 5, nu-mi place, nu-mi place, rău de tot am jucat. Trebuia să țin calul pe B2, trebuia să joc B5 aici, să-l țin, nu știu de ce am făcut asta. Turci 8, am fost foarte supărat. După aia am dat B5, am zis că aici nu poate să bată totuși ca în turn C1 și îl fac, nu știu, fac praf, cale 1 după aia poate. Dar am fost foarte supărat că n-am obținut un avantaj mai mare sau să câștig partida. M-am supărat extrem de mare, mai ales că am bătut cu nebunul aici. Măcar de dacă băteam cu pionul, frate. Și îl pune cal de 5 probabil și iau calul, dar măcar calul ăsta e mai în spate și chiar dacă am dat nebunul, măcar acum are un pion, nu mai are cal pe D5. Eu ce am făcut? L-am lăsat să-mi ia nebunul ăsta și după aia să se instaleze calul pe D5 și în 3 mutări pierd, bă, incredibil. M-am supărat extrem de rău după partida, am fost foarte frustrat. Și da, mă, F6 și mi-a tură. Da. Deci uite cum și-a adus piesele, și-a scos cai, și-a adus piesele în câteva mutări, în 5 mutări am pierdut. După ce m-am chinuit să construiesc o poziție, o partidă. Da, în fine. Dar asta m-a ajutat să capăt experiență, să-mi construiesc armura și să câștig niște campionate, să câștig niște concursuri. Da. Doar am părere de rău și regrete că n-am putut mai mult, dar pentru că mi-amintesc și retrăiesc momentele. Dar uite, un lucru bun, peste 2 ani de zile, adică asta am jucat în 2022, peste 2 ani de zile în 2024, l-am bătut pe Ivan Sokolov, care are 2600 și în vârful lui a avut 2700, l-a bătut și pe Kasparov. Deci partidele astea pierdute, uite, vreau să zic cu chestia asta, în sensul ăsta vreau să zic, nu-ți pierde speranța. Dacă pierzi o partidă, încearcă să te scuturi, să treci peste, mai joacă câteva partide online, să-ți recapăți încrederea. Știu că șahul e dur, doare în minte, frustrare și emoții. Ce mai greu e la emoții și la supărări. Că, bă, eu nu sunt bun de nimic, eu sunt fraier, eu sunt prost, eu am pierdut și ce bine jucasem, știi? Și după aia am dat tot în bară. Dar trebuie să ții capul sus, să te gândești că se putea și mai rău, poate, se putea și mult mai rău. Puteai să pierzi cu jucători de 1200, puteam să pierd cu jucători de 1500. Bine, cred că am pierdut câțiva. Cu jucători de 1800 în turneul ăla eram cam slab nepregătit. În fine, trebuie să te gândești, bă, toate rateurile astea, mini-rateurile astea sunt lecții. Lecții, lecțioare. Ok? Înveți câte ceva și după aia dai cu zarul și poate bați un mare maestru. Dar ține-te de treabă. Bați un mare maestru, ce frumos ar fi după aia să vezi cum zâmbești, cum râzi și cât de voios ești. Uite, Tudor Henry, acum, în 2025, campionatul României de blitz, individual, a câștigat în fața multor mari maestri, cu experiență și are doar 14 ani. Are titlul de maestru internațional, da. Dacă vrei să vezi partidele cum a câștigat, recomand de asemenea să te uiți la mine pe Instagram, că am postat acolo și pe TikTok. Și în rest, cam atâta, dar uite, speranță.
devotament, muncă. Poate dacă pierzi o partidă înseamnă pur și simplu că nu ai muncit suficient. Că de asta nu ești suficient de bun. Dar nu te trata foarte rău. Ia niște lecții aminte, distrează-te, fă haz de necaz, zic că se putea și mai rău și du-te înapoi și antrenează-te. Și fii mai ambițios, fii dur. Mai joacă niște partide online, mai ascultă niște muzică și data viitoare când câștigi și sărbătorește. Te dai la câteva gagici, iei și sticla de șampanie și aduți exact la fel cum ți-am arătat pozele de la final. Uite, ți le mai arăt o dată, pozele de fapt de la început, nu de la final. Scuză-mă, stai așa puțin. Și îmi cer scuze dacă e video prea lung, dar să-mi zici dacă trebuie să-mi cer scuze. Uite, Caterinca e aici, Caterinca cu tovarășii mei. Cu tovarășii mei, cum râdeam ce dinți galbeneau. Uite, la costum, panoramă, efectiv. Ne-am dus să facem poze, nu să jucăm șah. Din turneul ăsta. Deci, gândește, bă, ia măcar ceva bun. Dacă pierzi niște partide, bă, fă niște poze mișto, bă, băiatule. Să ai niște amintiri. Ia uite aici cum își arată ceasul. Vorbim și James Bond 007, agentul 007. Aici nu știam de noi, eram 4 inși și domnul Florin, am uitat, ne dă cu Florin. Și Robert, aici acum încearcă poz, că își făcea el profil, nu știu de ce își făcea, de Tinder, de Bumble, ăsta e proful de la facultate. În fine, nu contează. Amintiri, frumos, frumos. Bă, învață, chiar dacă pierzi, chiar dacă ai necazuri, bă, ia chestii bune din ceva, din ăla. Fă haz din necaz, caută glume, că altfel o iei razna, o iei razna. Deci caută să nu o iei razna. Uite, eu azi altfel o iau razna, efectiv. Bă. Azi, de-abia am venit de la muncă, am ajuns acasă. Eram supărat, trist mai devreme. Acum când am văzut pozele astea, m-am umplut de fericire, bă, zâmbesc. M-am umplut de bucurie, efectiv, când am revăzut pozele astea, cât de copilăroși eram și cu zâmbete și așa de Caterinca și de panoramă. Bă, cu glume și ce nașul arătau. Dar e frumos, bă, că trece timpul. În fine. Deci cam atâta pentru ziua de azi. Eu am fost Mihai, am fost Caterin, am făcut glume, ți-am arătat și o partidă cum a jucat un jucător de întâia împotriva unui maestru internațional și ce să iei aminte, ce să înveți, ia momentele frumoase, găsește glumele, râzi, distrează-te, caută prieteni, dacă nu ai prieteni, caută să-ți faci prieteni, dacă ai prieteni, distrează-te cu prietenii tăi și ia ce e frumos, ia amintiri și dacă vrei la șah, dacă vrei antrenament, dacă vrei rezultate, dacă vrei campionat, dacă vrei să ieși campion, la muncă, tată, la treabă, la studiu. Hai acasă și hai la treabă. După aia mergem la turneu și hai pe ei cu curaj, cu tupeu, înțelegi? Bun, și mai am un singur lucru de zis. O să las o să las link cu provocarea de 6 săptămâni cu mine ca antrenor. Dacă ți-a plăcut, susține-mă dacă ești nou pe canal, subscribe, like, comentariu, share, tot ce vrei sau tot ce nu vrei pentru, nu știu, niște poze frumoase, niște cookie-uri. Nu știu, o să dau mesaj cuiva să coacă, să pună niște fursecuri la să împartă dacă vin subscriber noi. Hai că încerc să strâng 200 de subscriber până la finalul anului. Bine, sigur, cred că o să-l ating că postez zilnic. Stai aproape pentru videoclipul zilnic. Da, tobele, că am provocarea asta de 40 de zile și sunt în ziua nu mai mic decât ziua numărul 26. Deci după ziua asta mai am 14 zile. 14, 4 și cu 10. 14 zile, bă băiatule, sunt ca ăla cu ursul ăla din desenul ăla animat. Uite că am energie bună. Fie vorba de chiar dacă m-a refuzat o fată astăzi. Glumesc. Bă, ai energie bună, mă. Ai energie bună și dați intri pe canal ca să te distrezi și să râzi cu mine. Să vezi niște partide, să mai înveți și așa. Și dacă ți-a plăcut, uh, continuă să te uiți și la alte videoclipuri. Hai să ne revedem, să ne regăsim. Și na, stai aproape. Ce să mai zic? Dacă ai nevoie de un antrenor personal 1 la 1, dă mesaj. Dacă vrei și în grup, dă mesaj. Dacă vrei să fii șmecher ca mine, lasă-mi o întrebare, lasă un comentariu mai jos. Dacă vrei să intri într-o comunitate, dă-mi un mesaj sau un e-mail. Dacă vrei eu știu, probabil că o să las link-uri și cu social media. Dacă vrei să ne conectăm pe Facebook, Instagram, pe TikTok, oriunde, stai aproape. Poți să-mi dai mesaj, poți să-mi dai follow, poate dau și o follow înapoi dacă ești șmecher. Și energie pozitivă, vibe-uri bune și curaj, tată, curaj. Hai că ne vedem mâine
și stai aproape. Pa, pa, îți mulțumesc, mulțumesc de participare, mulțumesc de vizionare și la revedere, o seară plăcută sau o dimineață plăcută. Ciao!